Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. În al doilea război mondial, rușii s-au folosit la greu, așa cum se știe, de ucraineni, de militari ucraineni pe care îi trimiteau în prima linie în cele mai grele misiuni. Deseori, ucrainenii erau trimiși să demineze câmpurile minate de către naziști. Astăzi, rușii se folosesc de nord-coreeni și de toți soldații din republicile asiatice, de buriați din Republica Tuva. Acestora le revine acest rol ingrat și barbar de a demina cu propriile corpuri câmpurile minate din Ucraina. Pentru că Rusia lui Putin nu dă nici măcar o rublă pe viața propriilor militari ruși, dar rămite pe viața nord-coreenilor sau a buriaților. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt cum folosesc rușii carnea de tun nord-coreană în războiul din Ucraina. Potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, loviturile ucrainene cu drone provoacă pierderi foarte mari trupelor de atac nord-coreene în războiul împotriva Ucrainei. Trupele nord-coreene trimise în sprijinul Rusiei sunt folosite ca detectoare de mine umane în primele linii ale invaziei ucrainene. Soldații sunt dislocați pe un câmp de luptă până când sunt aruncați în aer, unul câte unul după altul, potrivit unui locotenent al batalionului ucrainean care a dezvăluit că viața lor valorează foarte puțin pentru superiorii lor, adică pentru superiorii nord-coreeni și pentru cei ruși mai ales. Nord-coreenii au o strategie de mașină de tocat carne, acolo unde ucrainenii folosesc un vehicul de deminare, ei folosesc doar oameni, a spus acest oficial, acest militar ucrainean pentru Times. Ei merg doar în filă, doar în linie, la 3-4 metri unul de celălalt. Dacă unul este aruncat în aer, apoi medicii merg în spate să ridice morții, mulțimea continuă, una după alta, la rând așa. Așa trec prin câmpurile minate. Ce imagine sinistră, ieșită parcă ruptă din Holodomor sau din Gulagul rusesc. Locotenentul a spus că soldații trimiși de Kim Jong-un refuză adesea să fie luați prizonieri în viață, preferând să fie uciși în luptă sau pur și simplu să fugă în timp ce comandanții lor stau neclintiți. Să fugă, să înainteze către moarte, spre ucraineni. Statele Unite ale Americii estimează că 12.000 de soldați nord-coreeni au fost trimiși deja în luptă, să lupte pentru Rusia, dintre care aproximativ 4.000 au fost uciși pe câmpul de luptă, potrivit președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky. Ziua 1054 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 12 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 808.250 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1750 de militari, 5 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă și 22 de piese de artilerie. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că desfășurarea de către Coreea de Nord a unor mari grupuri de asalt pentru a lupta de partea Rusiei, în ciuda loviturilor frecvente cu drone ucrainene, contribuie la nivelul probabil ridicat al victimelor în rândurile nord-coreenilor. Forțele ucrainene au capturat deja primii prizonieri de război nord-coreeni în regiunea Kursk. Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, a declarat pe 11 ianuarie că forțele de operații speciale ucrainene SBU au capturat un soldat nord-corean în regiunea Kursk pe 9 ianuarie, iar recent trupele de asalt aeroportate ucrainene au capturat un al doilea soldat nord-corean în zonă. SBU a spus că autoritățile ucrainene cooperează cu serviciile secrete sud-coreene pentru a comunica cu prizonierii de război, deoarece aceștia nu vorbesc engleza, rusa sau ucraineană.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Unul dintre prizonierii de război avea cu el un act de identitate militar rusesc al Republicii Tuva, care, potrivit rapoartelor, i-a fost eliberat de către autoritățile ruse în toamna anului 2024. Prizonierul a spus că s-a antrenat în coordonare cu forțele ruse doar o săptămână înainte de a fi desfășurat și că a crezut că va merge în Rusia pentru antrenament, nu la război în Ucraina. Vi se pare cunoscut acest scenariu? De acum aproape 3 ani? De la invazie? De la începutul invaziei rușilor în Ucraina? E identic. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a spus că de obicei, forțele ruse sau nord-coreene ucid militarii nord-coreeni răniți pentru a-și ascunde implicarea în război. Parcă am fi în al doilea război mondial, pe cuvântul meu. Așa făceau rușii și în al doilea război mondial. Nu lăsau în urmă răniți ca să nu ciripească. Forțele nord-coreene desfășoară grupuri mari de lovituri pentru a desfășura operațiuni de luptă, în ciuda loviturilor frecvente cu drone ucrainene, contribuind probabil la nivelul ridicat de victime din partea nord-coreană și influențând probabil lecțiile din care ar fi trebuit să învețe comanda militară nord-coreană. The Washington Post a raportat pe 11 ianuarie că nord-coreenii care luptă în regiunea Kursk atacă în grupuri mari susținute de către artilerie și de către dronele rusești, spre deosebire de trupele ruse care de obicei se deplasează în grupuri mai mici. De asemenea, este raportat că soldații nord-coreeni ignoră dronele ucrainene și continuă să avanseze în ciuda loviturilor cu drone asupra personalului. Potrivit The Washington Post, trupele ruse urmează trupelor nord-coreene pentru a stabiliza câștigurile, dar un oficial militar ucrainean care operează în regiunea Kursk a spus că problemele de comunicare dintre forțele ruse și cele nord-coreene ar putea încetini eforturile Rusiei de a-și asigura noi poziții. Soldatul ucrainean a mai spus că în decembrie 2024 forțele nord-coreene au lansat un asalt cu o forță de 400 până la 500 de oameni, timp în care forțele nord-coreene au depășit de 6 ori forțele ucrainene. Lipsa muniției a forțat forțele ucrainene să se retragă după 8 ore de luptă, ceea ce sugerează că forțele nord-coreene se bazează foarte mult pe personalul numeric superior pentru a avansa în ciuda tacticilor proaste. Cam asta este tactica nord-coreeană, care în curând va ajunge la fundul sacului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.